Bună! Bună! Bună, Alexandru, ce faci? Domnul doctor? Domnul doctor, da. Doctor chirurg. Doctorul chirurg, unul dintre cei mai buni chirurgi cardiologi din California. Mă rog, nu știu cum e cu toată America aia, dar știu că tu ești... Se cam bate lumea să le ții inima în mână, din câte știu eu pe acolo. Știi cum se spune aici în America? Că dacă tu nu ai încredere în tine, nici pacienții nu au încredere în tine. Deci la chirurgi cardiaci, chirurgi pe inimă, tu trebuie să spui ca și chirurg că ești cel mai bun din lume. Deci îi întreabă cine este cel mai bun chirurg cardiac din lume. Și tu trebuie să spui tu, fără rușine. Că dacă nu, atunci pacienții n-au încredere în tine. Exact. Deci, apropo, cum ziceți voi, cel mai bun chirurg din Los Angeles, cel mai bun chirurg din lume. Păi știi cum e în România? Dom'le, dă-mi și mie cel mai bun doctor endocrinolog. Pac, Ionescu, pac. Adică omul nu-l vrea pe cel al doilea cel mai bun, îl vrea pe cel mai bun. Înțelegi? Da, eu de acord cu tine, dar ai o problemă mare dacă ești doctor endocrinolog și te întreabă cine este cel mai bun endocrinolog și tu vii cu alt nume, ai o problemă foarte mare. Îți dai seama, n-ai cum. Spune-ne cum e la tine acum cu pandemia, cu că e nebunie, cum operezi, cum faci, ce faci? Mai e un pic nebunie, chiar uite, pot să vă și arăt, este Capital Record aici, nu știu dacă poți să vedeți, uite, chiar că poți. E pustiu. Este de obicei, uite să vă arăt pe stradă, deci e nebunie, este foarte, foarte mare aglomerație, dar acum nu. Mamă, ce era pe acolo, Doamne! Exact. Deci, la chestia asta, noi muncim foarte mult. Sunt, cum se numește, sunt cazuri de urgențe care trebuie făcute. Cazurile care sunt relativ normale, deci care poate să aștepte, îi mai ținem pentru că se infectează, ajung în spital și fac coronavirus. Ori infectează ei pe unii, ori se infectează ei în spital. Deci, și voi cum vă protejați? Stai îmbrăcat cu toate alea? Relativ, nu poți să fii îmbrăcat tot timpul. Asta e problema cea mare. Porți mască, mască și ochelari, Doamne ajută să nu vină nimic în ochi. Dar ideea care este, te protejezi când știi că pacienții au COVID-19, coronavirus. Dar sunt foarte mulți care vin cu teste negative, pentru că o treime din teste sunt negative. Și după o săptămână afli că sunt pozitiv. Deci e infectat câțiva între timp. Deci trebuie să te speli pe mână, trebuie să ai mască, trebuie să... În momentul în care operezi, noi avem cum se numește papăr. Papăr sunt niște pălării speciale cu vizoare care este aer și împing microbii afară. Deci e mai complicat, dar asta e situația. Cum vin românii, mergem înainte. Foarte tare, că e greu oricum să operezi. Și nu-mi închipui cu toată nebunia asta. Tu stai în operație câte 8 ore câteodată. Da, câteodată 4 ore, câteodată 12 ore. Câteodată 8 ore, depinde. Deci, cum se numește? Trebuie să fii în formă. Eu îl știu pe Alexander de 30 de ani? 20? 30? Nu mai știu de când. Pe acolo. Știi cum zic românii? Și americani, de fapt, timpul zboară când petreci bine, când ai timp bun. De fapt, spune-le oamenilor de unde ne cunoaștem noi. Adică cu cine ai... De fapt, ce ai făcut înainte să fii cardiolog? Eu sunt chirurg cardiotoracic. Ai dreptate. Chirurg cardiolog. Eu am crescut la Govora, Băile Govora. Foarte fericit. La Govora am jucat tenis, am schiat. Părinții mei erau doctori acolo. Am făcut facultatea de medicină la Craiova. Vara mergeam la mare. Eram monitor de tenis, de windsurfing. Iarna eram monitor de schi la Sinaia. Am terminat facultatea. În 1990 m-am mutat în America. Am făcut specializarea de chirurgie la New York University, care este un loc foarte serios, foarte mare. Deci de la New York University am fost la Mount Sinai. După aia am venit la UCLA, UCLA, în Los Angeles. Și acum sunt aici de 20 de ani, fac chirurgie cardiacă, sunt șef în 3 spitale, sunt în private practice. Și cam asta e.
Cu tenis, cu mașini, cu foarte multă muncă. Dar povestește-mi că el juca tenis, tu jucai tenis de Am plăcere. jucat foarte mult tenis, da, și cu Ilie și, mă rog, Ilie era cel mai bun. Cine ți-a spus ție să te lași de tenis? Că mi-ai povestit tu odată. Mi-ai zis că Țiriac mi-a spus să mă las de tenis. Țiriac, eram 14 ani, eram deci eram cel mai bun campion județean, se numea pe la Vâlcea, și am fost la București și am avut un centru de ăsta de pregătire de primăvară și era Țiriac, era șef. Foarte drăguț, a zis, zice, tu joci foarte bine, dar trebuie să te ții de tenis și ai un pic atitudine, care nu i-a plăcut probabil. Și zice, tu joci bine, câștigi bine, dar nu știu dacă o să-ți meargă foarte bine cu tenisul. Între timp eu am câștigat turne naționale și am mers relativ bine, dar am și schiat și așa mai departe și între timp am devenit chirurg cardiac. Da. Și după câțiva ani, acum 5-6 ani am întâlnit la eu concurez, fac car racing pentru Porsche, deci alerg la raliuri și chestii de pistă. Și m-am întâlnit cu Țiriac. Și de fapt ne-a introdus cineva, zice, uite, doctorul este faimos, e doctor chirurg cardiac, îi plac mașinile, și a jucat tenis pe vremuri. Și s-a uitat, el zice, cam te cunosc. Da, zic, mulțumesc pentru sfat, că uite, ești foarte bine, da, mersi. M-a ajutat că te-ai uitat la mine și ai zis, joci foarte bine, dar te rog să găsești altă meserie. Don't quit your day job. Așa, și eu m-am hotărât să ajung chirurg cardiac și așa că mersi. Și încă joc tenis și acum, da. Da, tu, în afară că joci tenis, ai pasiunea pentru mașini. Noi de câte ori ne vedem cu doctorul la Los Angeles, are cu tot o altă mașină, dar o mașină pe care eu n-am văzut-o în viața mea niciodată. Odată ai venit la noi de Crăciun cu un Hummer, era el, dar nu știu ce era, că era Este o mașină militară americană care, de fapt, am cumpărat-o de la armată și sunt singurul civil în Los Angeles care are mașina asta. Se numește AM General, care este un Humvee ăsta american de armată. Are o licență, cum se numește, număr de matriculare. Și e foarte interesant, mai ales acum când a fost cu scandalul, cu demonstrații, mergeam cu mașina tot timpul. Nu ți se întâmplă nimic cu aia. Ai făcut bine cu aia, că nu se știe ce vine și e bine să o ai pe aia, că în aia nu ți se întâmplă nimic. Așa, nu aștepți în trafic. Exact. A venit la noi pe stradă și noi stăteam în West Hollywood, pe o străduță de asta cu căsuțe mici. Mașina lui era mai mare decât casa noastră. Deci mi-aduc aminte de aia și după aia la toate tu mergi la concursurile astea de mașini vechi, nu? Mașini vechi, mașini noi, tot felul de chestii. Eu concurez pentru Porsche. Am un Porsche GT3R Factory Car, menținut, cum se numește, de o firmă profesionistă. Deci merg la raliuri cu un Evo, Mitsubishi Evo. Merg cu motocicletele mult, am un Ducati Desmo 16 de curse care de fapt poți să-l vezi în spate aici. Wow, ce tare ea! Chiar aici, uite. Mamă, ce frumoasă e! În living room-ul meu este un Desmo 16. Ce mai merg cu am un Mercedes din ăsta G-Wagon, cum se numește, Grande Wagon. Mai multe mașini. Da, e incredibil pentru că știi, noi vorbim cu tine, eu te cunosc, dar lumea nu te cunoaște. Așteptându-ne la un doctor chirurg de inimă să stai numai cu pacienți, și nu e așa în America, știi? Asta încerc să explic tuturor, că în America, fiind doctor, asta nu înseamnă că asta e toată viața ta. Tu ai timp liber, ceea ce aici nu prea se poate. Știi, la noi un doctor nu prea are timp liber. Nu. Cu toate că nu face niciun sfert din banii pe care îi face un chirurg în America, el nu are timp de nimic aici. Înțelegi? Știi cum e aici? Noi spunem că tot timpul ai timp pentru chestii care vrei să le faci. You always find time for things you really want to do. Da? Deci eu sunt foarte, foarte ocupat. Fac aproape 500 de cazuri pe an. 500 de cazuri. Chirurgie pe inimă, pe plămâni și vasculară. Da? Lucrez în 6 spitale, sunt șef în 3 spitale. Dar tot timpul poți să găsești timp. Adică să mergi, e mai complicat. Adică trebuie să, cum să spune, trebuie să dormi câteodată mai puțin. Dar ce să spun, când ninge la multe mă duc, fac helicopter ski, pentru că este
pulver. Unde mergi? Am o casă la Munte în Mammoth și după aia merg în Europa, în Zermatt, în Italia, în Alaska, în America de Sud. Zbor cu elicopterul și după aia coborâm pe zăpadă. Așa e și cu mașinile. Deci tot timpul poți să găsești ceva timp dacă vrei neapărat să faci așa ceva. Adică dacă îți faci compartment, da? Deci timpul cum se numește românește? Îl compartimentezi. Da? Ți-l împarți. Ți-l împarți bine, da. Și ai dreptate. În America, la americani, și acum, mă rog, eu am stat mai mult în America decât în România, sunt aici de peste 30 de ani. Dar le plac. Și de asta românii merg bine aici. Tipii mai, cum se spune, în coteșe mari, mai descurcăreți. Adică nu le plac șoareci de laborator, da? Deci nu poți să fii numai cu cartea în față și să te duci să te culci. Și trebuie să ai activități. Vor să vadă că ești multilateral dezvoltat. Exact. Asta adică faci o groază de chestii și lumea îi place de tine. Că, mai ales în private practice, dacă nu ești drăguț și pacienții nu te plac, nu vin la tine. Da, și tu ai un vibe așa, pentru că făcând atâtea sporturi și toate sporturile astea sunt foarte masculine, așa, știi, ai un vibe de ăsta care dă încredere. Exact, trebuie să aibă încredere în tine. Și aici știi cum e, Google. Fac Google tot timpul și văd cine ești și dacă le place, vin la tine. Deci trebuie să fii, nu poți să fii foarte, mă rog, părinții mei erau doctori în România, la Gogora, dar cum ai zis și tu, erau doctori și profesori, unii erau foarte drăguți, unii erau mai, cum se numește, mai blazați, mai complicați așa, știi? Și mai greu de vorbit cu ei, mai înfumurați. Exact. Nu merg bine în America. Nu poți să fii înfumurat că lumea nu te tolerează, știi? Da. Întreabă cineva dintre cei care se uită la noi cât timp se așteaptă pentru o operație pe inimă, că în Italia, unde e ea, se așteaptă cel puțin 6 luni. 0, se așteaptă 0. Deci dacă ai nevoie de operație, ne uităm la ceas acum, în jumătate de oră se poate face. Deci America este, dacă e urgență, se face imediat. Și dacă nu durează de obicei 2-3 săptămâni, dacă ai timp pentru aprobări. Dacă nu, îi trimiți la spital și operezi imediat. Deci asta nu există așteptare aici. Ce tare, da. Eu încerc să aduc oameni care sunt ieșiți cumva din sistemul românesc, și tu, și Anastasia, și sunteți niște oameni care toată viața voastră, tot timpul, și veți rămâne, ați fost români. Adică voi nu ați fost niciodată altceva. Dar sunteți niște oameni care ați experimentat altceva și care sunt mărturii că se poate și altfel, înțelegi? Se poate să nu țipe la tine un doctor, chiar dacă tu plătești. Adică la noi și cu asigurări private tot țipă la tine cineva, înțelegi? Se poate să fii vesel, se poate să explici omului pe înțelesul lui. Că o altă problemă aici la noi este când te duci la doctor, îți vorbește într-o limbă pe care tu nu o înțelegi. Da, aici nu există așa ceva. Lumea nu strigă, le explici. De fiecare dată când pleacă eu întreb, mai ai întrebări pentru mine? Trebuie să se simte foarte confortabil. Altfel nu se poate. Da, uite, nu înțeleg de ce. Pentru că în primul rând e mai ușor și pentru tine ca medic să ai în față un om care înțelege ce îi spui și care este, cum zice americanul, confident, că știe ce îi se va întâmpla. Știi, față de un om care nu înțelege nimic, tu trebuie să-i tai o mână și el se așteaptă să-i tai un picior. Adică la sfârșit există numai certuri, știi, față de când îi spui de la început, uite ce se întâmplă, ce se poate întâmpla, care sunt riscurile. Adică omul acceptă și riscurile dacă le înțelege. Știi? Neapărat, dar adevărul meu este, românii sunt doctori buni. Eu am crescut în România. Da, și tu ești doctor bun, ai fost în România la facultate. Sigur. Sistemul e un pic mai complicat în România, dar și în America e complicat. Adică trebuie să-l înțelegi și trebuie să, cum să spun eu, să înțelegi sistemul și să folosești sistemul, da? Pentru că și aici sunt probleme cu asigurări, cu una, cu alta. E că la asigurările e cam problemă, știi, și sunt foarte scumpe și sunt foarte mulți oameni care nu își permit asigurările, dar din câte știu, pentru urgențe și așa, poți să intri în operație. După aia eu primit la sala de urgență, emergency room, și
admite în spital imediat. Deci și fără asigurare. Deci aici nu există, nu poți să spui că lumea dacă nu are asigurare moare. Nu există, nu moare nimeni din cauza asta. Dar și eu am foarte mulți prieteni în toată Europa și în lume, de fapt, care acum e mai puțin aici cu Facebook, e mai mult cu Instagram în America, îmi trimit tot felul de mesaje și, cum să spun, eu merg, am fost în Sri Lanka, în China, în Mongolia, în Chile, în Dubai, deci am predat cursuri și am operat. Și e foarte interesant să înțelegi sistemul ăsta multilateral. Adică fiecare sistem are beneficii și are probleme. Ideea e să ai mai multe beneficii decât probleme la sfârșit pentru și o să vă dau și Instagram-a voastră. Deci dacă telespectatorii au întrebări, ceva, eu pot să ajut cu cea mai mare plăcere. Da, a pus Răzvan toate adresele tale se văd jos acolo și lumea poate să... Eu nu mi-am pus numele de familie pe Instagram, bineînțeles, e Alexander _ Radu. Radu e numele, cum se numește? Numele mic. Numele mic, da, Alexander Radu. Dar cu cea mare plăcere, lumea are întrebări și americanii nu sunt sfioși, da? Trimitele întrebări, pot să fac asta. Adică nu promit că o să răspund la toată lumea, dar cu cea mai mare plăcere tot ce pot să fac, mai ales România. Da. Mulțumesc mult pentru că noi suntem așa foarte cuminți în România și noi nici pentru noi nu întrebăm când avem ceva și stăm cu capul plecat așa și dacă ne zice un doctor să mai așteptăm 50 de ani, 50 de ani mai așteptăm, știi? Și nu așa este normal. Normal este să poți să vorbești cu omul din fața ta ca un egal. Chiar dacă el... Câți ani de facultate ai făcut tu și cu totul? Păi am făcut 6 ani de facultate. Am făcut 5 ani de rezidență de chirurgie medicală, deci chirurgicală, cum ar fi cu pacienții. Am făcut 1 an de cercetare și după aia am făcut încă 2 ani de chirurgie cardiacă training. Multe. Da. Dar pasiunea ta, bineînțeles că pasiunea ta, tu nu poți să fii medic de nimic dacă nu ești pasionat de medicină, dar pe lângă asta, ce-ți plac mai mult, motocicletele sau mașinile? Adică să le conduci? Îmi place orice care generează adrenalină. Elicopterele, avioanele. Mașinile de curse sunt foarte interesante. Motocicletele sunt un pic mai riscante. Dar știi cum e, ca și chirurg cardiac, pui mâna pe inimă. Cum e? Operație reușește, generezi, i-ai salvat viața. Deci asta e foarte multă adrenalină și pentru mine. Cum e să ai inima cuiva în mână? Adică că ai avut, cred că, niște sute de mii de inimi. Pot să vă trimit niște video, dar nu știu dacă aveți. Nu știu dacă ne lasă ăștia de la YouTube, da, ar fi mișto. Deci cred că trebuie să pui un anunț ceva. Asta e situația, adică deschizi inima, deschizi pieptul și eu fac, cum se numește, bypass pe inimă bătând. Deci inima bate și tu trebuie să coși aceea când inima bate. Deci trebuie să fii în, cum se numește, simbiotic, da? În relație bună, când se duce la fel. Doamne, voi sunteți un fel de Dumnezeu așa. Cum ar veni. Doamne ajută, nu suntem, dar eu le spun că suntem as close as it gets. Cât se poate de aproape Dumnezeu, dar I'm not God. Și le spun la pacienții mei că nu pot să fiu Dumnezeu, pot să fac numai ce pot să fac. Le explicăm, bineînțeles, începem cu problemele. Deci tot timpul când operezi, poți să ai probleme, deci nu poți să spui la pacienți că totul e perfect, totul este extraordinar, adică sunt posibilități, operația s-ar putea să aibă complicații, de obicei nu au. Dar sunt operații de urgențe în care poate să fie probleme. Și care e cel mai tânăr pacient pe care l-ai operat? Pe vremuri am făcut chirurgie pediatrică. Deci cel mai tânăr pacient a fost 8 ore. A fost născut de 8 ore. Și am făcut transplanturi. Acum fac adulți, cum se numește. Deci adulți. Oameni mai în vârstă, pentru că sunt în private practice, am o clinică foarte mare și e foarte complicat. Dacă faci transplanturi și copii trebuie să fie available 24 de ore. Și am practice foarte mare și deci îi las pe alții să facă treaba asta. La noi în România e un singur medic care face operații pentru copii la Târgu Mureș și doctor Suciu. Și în rest nu mai face nimeni în România operații pe inimă pentru copii. Și el îmi spunea că
anual cam sunt 1000 de cazuri pe care trebuie să le opereze și el poate să opereze 200, 300 maxim. Da. 200-300. Păi și cu ceilalți ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Probabil că unii mor, alții trăiesc. Complicat, se numește medical Darwinism, you adapt or you die. Acum asta e o problemă pe care guvernul românesc trebuie să o salveze. Pentru că trebuie să plătească doctorii mai bine și nu numai doctorii, dar ai nevoie de asistente medicale, ai nevoie de terapie intensivă, ai nevoie de valve, ai nevoie de... Este foarte scumpă chestia asta. Și mai ales copiii sunt un pic mai complicat decât adulți de făcut. Deci, părerea mea că trebuie făcute centre la Timișoara, Cluj, București, Brașov. Exact. El îmi povestea că, de exemplu, în România, Casa de Asigurări îi decontează lui 4.000 de lei pentru un transplant de inimă. 4.000 de lei înseamnă nici măcar 1.000 de euro. Păi, deci este foarte... Și nu numai dau un transplant, nu numai că durează câteva ore, probabil 6 ore, 7 ore, 8 ore, dar pacienții trebuie văzuți, este foarte mult timp care trebuie petrecut înainte de transplant. Exact. Și după aia 2-3 săptămâni după transplant. Exact. Și dacă totul este făcut pe, cum ziceți dumneavoastră, 1000 de euro, este foarte, cum se numește, este foarte complicat. Doctorii iubesc pacienții și, încă o dată, doctorii români sunt foarte buni și nu vreau să spun că se sacrifică, dar sunt convins că ar face operații și pe gratis. Dar la un moment dat trebuie să-și plătească rentul, pentru casă, mașină, plătească pentru copii, deci au nevoie de bani. Deci guvernul trebuie să înțeleagă chestia asta. Plus că îmi povestea domnul doctor că el stă numai pe la poliție. Pentru că îi mor pacienți, bineînțeles că e mortalitatea foarte mare la malformațiile congenitale de bebeluși și este mortalitatea foarte mare și părinții îl dau în judecat. Și el se duce și stă pe la poliție și dă declarații. Ori trebuie și asta făcută într-un alt fel, pentru că la voi nu te duci tu la poliție. Tu ai o asigurare, un de malpraxis, faci aia, tot face avocatul tău. Pe când la noi nu, trebuie să te duci tu, doctor, la poliție și să scrii. Subsemnatul, eu declar că n-am vrut să omor copilul, a murit că avea nu știu ce. Și să faci asta la câteva zeci de copii pe an, este de la spitalul de nebuni. Adică n-ai cum să profesezi și să faci asta. Nu există așa ceva. Problema mare este că nu numai că nu este incentiv, cum se numește în românește, să facă această operație pentru chirurgi, dar mai ales nu sunt plătiți buni și sunt dați în judecată, atunci de ce să facă cazuri riscante? Și problema mare că o să moară pacienții, pentru că doctorii nu mai vor să opereze din chestia asta și pacienții suferă. Deci trebuie găsită o formulă din asta mai umană un pic. Exact. N-ai cum să-i lași așa, că vorba ta nu se mai face nimeni. Dar la voi, la UCLA, știu că e școală, e medical school, nu? Se studiază. Da. Știu că e foarte scumpă, adică să mergi la UCLA odată că e foarte greu să intri. Românii au șanse să intre, de exemplu, la UCLA? E un pic mai complicat în sens că îți trebuie vize și acum mai emigrație și Acum nu vorbim, în timpuri normale. După aia apare COVID, deci multă lume acum fac studiile pe internet. Plus că, într-adevăr, e foarte mult. Adică eu teach, cum se numește, eu învăț studenți și rezidenți. Nu sunt foarte la curent cu prețurile, dar cred că este în jur de $50.000 pe an, chiar mai mult. Plus că trebuie să mănânce, să stea la cămin, cum se numește, le trebuie cărți. Și vorbește cel puțin 4 ani. Deci este foarte mult și mai ales când vii dintr-o țară din afara Statelor Unite, este mai greu să primești credit pentru $100.000. Dar nu neapărat trebuie UCLA. Sunt alte școli, relativ la fel, un pic mai ieftine și, dacă studenții sunt competenți. În America ești tot timpul la fel de bun cât a fost, cum se numește, like the last place you've been. In other words, deci ai terminat la UCLA student, de acolo vii. Te duci, faci rezidență de chirurgie la Stanford, ești din Stanford. Te duci, faci chirurgie cardiacă la Harvard, ești din Harvard. Te duci, faci specializare pentru chirurgie pediatrică pe copii la Columbia, ești din Columbia. Deci
românii poate să facă o școală relativ mai ieftină și să facă specializare chirurgie într-un loc mai bun. Da, asta vreau să te întreb, că majoritatea au copii care vor să dea la facultăți, știi, și ți se pare că dacă fac facultatea aici în România nu prea au, adică nici n-au loc, spitale, ăia medici în vârstă nu prea lasă pe ăștia tineri și mai toată lumea vrea să studieze în străinătate și mă întrebam cum e, dar exact ce ai spus tu, poate face facultatea oriunde și apoi să facă o specializare, fie că e la Stanford, fie că e... Exact. Da. E un pic mai complicat, încă o dată, adică este... Da, știu ce zici. Cu viza, e greu. Nu, dar ce vreau să spun, eu trăiesc în America de 30 de ani, am venit în 1990, dar la suflet sunt o român, am crescut în România, părinții mei sunt români. Este un pic trist când lumea pleacă, vor să facă toți facultatea în alte țări și devine un pic mai complicat pentru populația din România care nu are doctor bun, pentru că doctorii buni pleacă. Deci guvernul român trebuie să facă o soluție, să țină doctorii sau să-i trimită în străinătate sau să vină să opereze, să vadă pacienții în România. Eu mă întorc tot timpul cu plăcere în România. Am fost administrar, am fost invitat. Profesor Marian Gaș, un om extraordinar. Și, mă rog, în București foarte lume, doctori buni, spitale relativ bune, dar au nevoie de, cum să spun, ajutor guvernamental. Nu poate să trăiască, deci spitalul singur nu poate să reziste. Da. Și mai e ceva la noi, știi, doctorii pot fi plătiți mult, că acum, mă rog, cât de cât sunt plătiți cât de cât decent, adică nu mai sunt plătiți puțin. Problema este că tu dacă te duci într-un spital vechi, urât, unde stau toate alea să cadă pe tine, chiar dacă ești plătit bine, ție nu-ți vine să te duci acolo, înțelegi? Unde sunt infecții de-astea nosocomiale. Tu degeaba operezi perfect și faci un transplant perfect, că ăla se infectează de la nu știu ce germen pe acolo și ți-a murit după câteva zile. Adică și asta, infrastructura e foarte importantă, că una e să operezi în săli ca ale voastre, care zici că sunt din Star Trek, și una e să operezi în niște spitale vechi, care trebuiau să fie dărâmate de mult, știi? E problemă foarte mare, ai foarte multă dreptate, pentru că nu numai atâta, dar și statisticele chirurgilor, cum se numește? Deci dacă operezi 3 pacienți într-un spital vechi, care nu vreau să spun că e murdar, deci un pic mai mă rog, mai murdar și vechi. Mai vechi, deci cu șansă de a face infecție mai mare. Dacă 3 pacienți mor, automat, din păcate, o să blame, cum se numește, ei dau vina pe chirurg. Da? O să zică că a murit din cauza chirurgului, că uite s-a infectat, că el nu s-a spălat pe mână și mai departe. Ceea ce nu e adevărat. Deci, chirurgii sunt foarte, mai ales în America, eu inclusiv, suntem foarte, cum se numește, cautious, da? Atent. Da? Unde operezi, ce fel de pacienți operezi, pentru că trebuie să ai statistici foarte bune. Chiar dacă operezi pacienți buni, cum ar fi, dar ai foarte multe urgențe, în extremis, și unii din ăștia mor. Deci trebuie să minimalizezi cât poți și ai foarte mare dreptate. Trebuie să operezi în spitale bune, cu surori bune, cu terapie bună, foarte curate, pentru că se adaugă aceste morți și nu vrei să, cum ai zis tu, să ajungă săracii doctori să dea cu subsemnatul la poliție. Exact. Să știi că eu le-aș propune, nu-i cunosc, îi cunosc pe toți din politică ca pe frații mei, că doar am crescut împreună. Dar eu le-aș propune oamenilor ăstora să vorbească cu doctori ca tine, ca doctor că avem doctori în Chicago, la New York, să vorbească odată, să vă invite odată oficial în România și să vă întrebe pe voi, cum faceți voi acolo, ca să încercăm să facem și noi în România asta. Cu cea mai mare plăcere. Ați venit asta vă este, cred că ai venit cu tot dragul. Îmi fac timp, neapărat, mi-a face plăcere. Ar fi foarte bine să ai un fel de meeting din ăsta în București, parte dintr-o meeting de medicină generală sau chirurgie sau noi avem, cum se numește, ședință, avem how do I do this? How do you do it? Deci cum fac eu chestia asta? Și asta se face de la chestii tehnicale de operație până la, cum se numește, până la organizarea practice-ului, da? Deci, cum se numește, practice-ul de medicină. Pentru că eu am un office la UCLA, mai am office-uri în Hollywood,
sunt șef în 3 spitale, fac chirurgie cardiacă, toracică și vasculară și lumea vrea să știe cum faci tu. Și aici nu există secrete, prostii. Toată lumea spune, uite, asta merge pentru mine, eu asta fac. Mă rog, trebuie să lucrezi 12 ore pe zi, bineînțeles. Dar ai dreptate. Trebuie făcută chestia asta, să te înțelegi cu pacienții de la chestii de organizare, care, mă rog, ar fi cum se numește consent. Deci când oferezi pe pacienții, ei sign consent, da? Atunci e foarte chestie legală, pentru că ei nu semnează până nu înțeleg tot. Când au înțeles tot, au semnat. Și este foarte greu să-i dai în judecată pe doctor atunci când el deja a semnat că să moară. Nu te întreabă nici dracu dacă ai înțeles ceva. Nu te întreabă nimeni nimic. Taci și du-te, la revedere. Te-am operat, nici nu știu ce ți s-a întâmplat. Iar ce îmi place mie foarte mult în America este această normalitate. Toată lumea îmi scrie mesaje aici cât de normal ești și pentru că pentru noi nu este normal cum ești tu, înțelegi? Pentru noi să fi vorbit eu acum cu un profesor, în primul rând că nici nu vorbea cu noi, că n-avea răbdare, și în al doilea rând ne vorbea niște vorbe de nu înțelegea nici dracu nimic, înțelegi? Da, asta e o greșeală foarte mare. Eu am crescut în România, sunt din ăștia mai în vârstă. Mă rog, ca să o lămurim, foarte mulți doctori și în general doctorii români, profesori sunt foarte, foarte buni și eu sunt foarte mândru de cum se numește, de învățătura care am primit. Da. Dar ai dreptate. Pacienții nu vor să vorbească cu oameni înfumurați, oameni mai ciudați. Eu glumesc că zic e anormal să fii normal. Exact. Tu trebuie să relate, să te, cum să spun eu, să te raporteze la tine. Exact. Și mai ales când dai mâna, le strângi mâna, ei sunt fericiți, vor să vină la tine. Chestia asta nu există în America, cum era în România, că trebuie să-l vezi pe domnul profesor și stai 7 ore la coadă și vezi 7 asistente și când ajungi acolo el citește ziarul și a pus ochelarii, în 10 secunde e plecat. Da. Nu există ceva aici. Aici există totul, trebuie să fie foarte elegant, curat, plăcut. Deci trebuie să fii fericit că ai văzut pe profesor. Și îmi place foarte mult ce viață duci tu paralel cu viața ta de medic, pentru că tot ceea ce faci tu te face pe tine să fii un medic relaxat, cu vibe, cu putere, știi? La noi îți spun eu, nu știu, că sunt doctori care, de exemplu, uite, mai joacă tenis, că cunosc, sunt și mai ales de ăștia de mai în vârstă așa, dar sunt majoritatea doctorilor care stau închiși în spitalul ăla și ies de acolo cu capul pătrat. Îți dai seama că să stai non-stop în spital, că te duci cu capul, adică tu nu decompensezi niciodată, știi? Și îmi place că la tine, uite, mereu mă uit la aia roșie din spate, decompensezi cu aia de... Asta chiar repede cu asta, pentru că... Ia să vedem, uite aici. Doamne, dar... Apropo, eu stau la etajul 11, deci asta o trebuie... Ce faci? Te duci cu liftul cu ea, nu? Pun pe o roată în lift și eu duc așa. Dar nu ai dreptate, nu poți să vezi... Americanii zic trebuie să gândești outside of the box. Deci nu poți să... Dacă nu te relatezi la pacienții tăi, nu poți să tratezi bine, lumea nu te înțelege. Deci nu poți să fii numai, cum am zis, șoarece de librărie sau să stai în spital. Că n-ai înțeles nimic. Deci claxonează mașina, te sperii, da? Exact. Deci trebuie să fii, cum zic americanii, multifaceted, deci mai multe fețe. Deci trebuie să poți să vorbești, să schiezi, să joci tenis, faci mașini, raliuri. Și foarte, foarte multă chirurgie, adică asta rămâne numărul 1, medicina și chirurgia. Dar trebuie să fii, cum am zis, cum se numește, dezvolt, să ai carisma. Deci este foarte important încă o dată în America ca pacienții să se simtă, să fie atrași de tine, să le oferi încredere. Da, ai dreptate, să știi că toată lumea e fascinată de tine. Bănuiesc că nu e prima dată când ți se întâmplă. Îți mulțumim mult. Noi o să te așteptăm după ce trece nebunia asta. O să încerc să vorbesc cu câțiva oameni de decizie din această țară și să invite mai mulți medici ca tine, medici din Franța, și să vorbească, frate, cu ei. Și ce poate fac ceva bine. Că avem nevoie de schimbare, nu se mai poate așa.
ai perfectă dreptate și în primul rând vreau să spun că și tu ești la fel. Ai foarte multă carismă, ești foarte... Mă uit la tine, la Anastasia, sunteți la fel. Deci tot timpul să vorbești. O sunt pe Anastasia pe celular, tot timpul răspunde. Deci toată lumea, când eu lucram la full-time la UCLA, aveam rezidenți, fellow, toată lumea vrea, și în România probabil, nu pot să-l sun pe domnul profesor pe celular la 7 seara să-ți dea un sfat. Aici toată lumea, uite, am 2 telefoane, stau lângă mine amândouă, ne uităm la ele, secretare și așa mai departe. Deci eu vreau să fiu ajuns, vreau ca lumea să mă găsească și vreau, eu le spun la ai mei, dacă voi, mă rog, eu le spun cuvânt mai urât, dar dacă au făcut o prostie, eu pot să repar. Le spun, pot să repar. Tu nu poți să faci nicio greșeală, le spun la rezidenți, care eu nu pot să repar. Exact. Dar trebuie să știu că ați o pot să repar. Deci nu asculți, ai avut o greșeală, mă sun și eu repar. Că dacă știu, repar. Dacă nu știu, pacienții mor. Și vorbeam de tine și tu ești dezvoltă, carismatică, de asta lumea te place. Dar asta este cheia pentru succes. Să fii humble, cum zic americanii. Să fii relativ modest. Deci under promise and over deliver. Deci promis mai puțin și deliver mai mult. Și ai dreptate, mi-ar face mare plăcere dacă România ar invita mai mulți doctori din America, din Franța și mulți din România, care să ai un fel de masă rotundă, eventual televizată, ca să afle toată lumea și lumea să poată să întrebe, cum întreabă la tine pe ecran, și să răspunzi, pentru că pentru noi este un sistem foarte rapid de a avansa și a învăța. Exact. Și cel mai important lucru pe care l-am învățat eu de la voi, de la oamenii care sunteți în America, este că tu trebuie să vrei să înveți tinerii, nu trebuie să te ascunzi de ei. Pentru că tinerii ăia te fac și pe tine să crești. Dacă tu ți înveți rezidenții prost și nu le spui lucruri, ăia o să-ți omoare pacientul mai devreme sau mai târziu și tu suferi. Decât dacă îl înveți pe ăla bine, ăla te ajută pe tine. Adică trebuie să dai din tot ce știi, toate. Nu există secrete. Trebuie să le share with people. Da, asta m-am pus foarte uimit când am ajuns în America, că în România toată lumea avea secrete. În America nimeni nu are. Ei vin la sala de operație la mine și eu le explic cum operez și le arăt ce fac și așa mai departe. Dar mai e o chestie, vezi? Profesorii mai în vârstă, mai bătrâni, sunt un pic mai insecure, deci nu foarte confortabili. Și atunci nu învață pe rezidenți și pe ăștia tineri, pentru că le e frică cum să le ia locul. Și asta e o problemă foarte mare pentru pacienți. Nu numai în România, peste tot. Da. Pentru că și asta nu e numai în medicină, să știi, peste tot. Adică oamenii de sub tine trebuie să fie, cum să zic, să înveți tot, pentru că cu cât dai mai mult, cu atât ți se întoarce ție mai mult, știi? La noi nu e așa. Dar confortabil. Cu cât e confortabil, eu învăț pe ai mei, pentru că eu am un practice foarte mare și plus că trebuie să fie cineva să facă treabă când eu mă duc la Saint-Tropez, sau când mă duc la schi, trebuie să rămână cineva bun să aibă grijă de pacienții. Exact. Să știi că eu mai am un invitat, că o să te las pe tine să pleci, dar vreau să vă salutați și să vă cunoașteți. Și domnul Damian Drăghici, bună seara! Mă cunoaște foarte bine! Te pup, Alex! Este unul dintre cei mai talentați muzicieni, nu numai că e un om extraordinar, dar de câte ori ascult un concert, și ascult foarte des concerte, am, cum se numește în România, goosebumps, da? Da. Este așa de talentat și așa de bun, nai, vioară, absolut tot, pian, este inimaginabil. Și când mă uit pe Instagramul lui să mă ascult muzică, și de fapt el a avut un concert undeva în timpul carantinei pe un balcon și era lume în jurul lui, pentru că efectiv muzica este de la inimă, da? Și tu ești un geniu, și un prieten adevărat și te iubesc mult tot și îți mulțumesc pentru tot. Diferit talent, da? Da. Exact. Bă, românii ăștia suntem șmecheri, mă. Asta e ideea. Ca români. Sunt prieten cu Alex de 20 ceva de ani. Da. Mi-e dor de tine. La fel, ne vedem ori aici, ori acolo. Exact. Uite, o să vin să vă văd în România și neapărat te rog să-i spui salutul lui Ilie. Apropo de talente și de români. Spune. Cel mai bun
tenisman ever. Cel Da, mai talentat tenisman din toată lumea ever. A avut har și din păcate, dacă el n-ar fi fost român, cu talentul ăla, ar fi ajuns mult mai sus, pentru că el a fost într-o perioadă în care toată lumea, își cam bătea joc de român, că erau comuniști, că, înțelegi, și el a jucat foarte târziu. El a ieșit din țară pe la 20 de ani. El, dacă ar fi jucat de la 16-15 ani, ar fi câștigat mult mai multe turnee, pentru că el a ieșit din țară târziu, fiind comunist. Da. Da, extraordinar talentat. Eu vorbesc, fiecare român când vorbește mă vede că joc tenis, mă întreabă de Ilie Năstase. Toată lumea. Da. Știu, așa e. Are foarte mulți fani și are foarte mulți fani copii. Eu nu știu de unde știu copii, că Ilie și tineri. Nu știu. Talent. Bine, domnul doctor. Mulțumesc de invitație foarte mult. Mulțumesc, de-abia aștept să te vedem din nou. Neapărat, ori aici, ori acolo, dar numai bine. Te pup, mult. Pa, pa.